Ei bine, salutări toată lumea, am revenit la un nou episod din Turbo Kid. Al meu al doilea episod pentru că nu, data trecută, dar am dat un pic de rage la final, dar e partea a doua, nu contează. Și am încercat să trecem partea aia de bicicletă, pe care de altfel n-am putut să o trec, dar asta nu e absolut nicio problemă. Acum am trecut-o ca să nu mai stau nu știu cât timp să încerc să o trec. Și da. O să dau un pic, totuși, SFX-ul o să dau la maxim pentru că... Na. Că muzica mă deranja. Acum o să fie tot ok. Adică sper. Pentru că acolo, adică aici, nu este un zid. Și... da. Destul de easy. Oh! What's up, Nutface? Wanna reach heaven? Oh no. Ce trebuie să fac? Asta e un nou level. Aici clar o să fie un boss battle. Ah, după cască. Oh, ok. Eu sunt un pic răcit. Apropo. Pot să oare să ajung acolo sau e doar fundal? Pe scară nu mă duc pentru că am fost pe scară. E că știu unde duce scara, cel puțin nu că am fost pe scară, dar... Oh! Ok, știu ce am de făcut. While on the bike, hold right shift. Deci, right shift, deci. Ah. Oh. I didn't know. Ah, și aici pot să fac save. O să dau save. Măcar atât. Măcar atât. Save complete. Ok. De aici videoclipul ăsta să mergem mai departe. Ori pe aici trebuie să mă duc. Aba, oh! Aba, n-am.
Cu shift în craniu. A fost fine. Nice. Nu cred că pe aici totuși trebuie să mă duc. Pe aici. Oh. Pe unde trebuie? Cred că e clar că trebuie să mă duc pe acolo. Dar nu știu cum. Deci. Trebuie să... Trebuie să mă sticuiesc de... Sau trebuie pe aici? Nu! Uite că pot să fac slashing-ul ăla. Pentru mine e... Wow! E clar că trebuie să ajung acolo, adică e clar. Trebuie să fac o schemă la turca. Trebuie să... Ok. Trebuie să fac o schemă la turca. Schema la turca... Cred că știm care îi. Așa. Asta e schema la turca! Au. Ok. That hurt. Oh. Ok. Oricum mai trebuie să mă învăț mega habar n-am cum funcționează jocul ăsta. În afară de faptul că știu că pot să dau, pot să lovesc așa. Oh, asta din film. Oh, e mișto. Oh. E mișto, e foarte mișto. Așa care-s cu mască, străi. Trebuie să... Nu cred că trebuie să mă duc pe... Să habar n-am de fapt. Oh. No, ok. Am mai făcut rost de bani. Asta e tot ce contează. Oh! Ok.
O la naiba! O să mor. Adică o să mor la modul că o să mor. Fără... Că mai am 2 inimioare. 2 inimioare. Cum pot 2 inimioare să mă salveze pe mine? Habar n-am. Nu cred că te poți regenera în jocul ăsta. Eu habar n-am de fapt. Deci... Oh, unul cu scut. Oh. Oh, ba da. Nu știu. Ba, cred că... Au. Trebuie să facem chestia asta aici. Văd acolo că sunt chestii. Nu cred că pot ajunge la... Adică... Oh! Asta e neapărat cu bicicleta. Știu că văd că sunt acolo niște chestii, dar habar n-am. Și nu mai sunt în 2 inimioare. Și asta iară trebuie să o fac cu bicicleta. Una naiba. Stai, cred că s-o bloc. S-o bloc? E s-o blocat acolo. Oh gosh. Oh! Oh, that's how you do it!
m-am picat. Ideea e că eu o să cam mor. Oh! Ok. Deci trebuie să am grijă. Trebuie să am grijă. Ok, nevermind. Ne vedem în episodul următor. Pentru că asta o să se facă prea lung după aia. Știți? Și atunci, na. Plus că, mă rog, o să văd, o să mai încerc eu, o să fac acolo, o să văd dacă pot să trec. Nu știu. Oricum, ne vedem data viitoare. Să aveți o zi bună. Și o seară bună, pentru că e seara.